Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Azi dimineața sper să închei cu prezența lui Dumnezeu acest aspect, faptul că există prezența lui Dumnezeu. Și apoi continuăm studiul nostru de carte Esterei. Dar aș vrea, știi, uneori când, nu uneori, de fapt tot timpul, când iei avionul, ți se spune, ok, când trebuie să pornească, ți se spune să spui centură și așa mai departe. Și azi chiar aș vrea să-ți spun să-ți spui centură, pentru că ce vom vorbi astăzi, cei care sunteți pe proteine de ceva timp, siguranță am mai împărtășit, dar sunt alte persoane care au venit după și asta este ceva foarte important. Dacă cineva mă întreabă care sunt lucrurile care ai fi vrut să le știi și să le înțelegi la începuturile vieții creștine, vieții de credință, unul din lucruri este tocmai ce o să împărtășesc cu tine azi dimineața. De aceea zic, attachez-vous ceinture. Să-ți legi centură. Doar un gând. Că îmi revin ce am împărtășit sâmbătă. Atunci când Domnul Iisus se duce în pustie, da? Se duce în pustie după 40 de zile. Este ispitit. Dar când se termină ispita, el se întoarce îmbrăcat cu puterea Duhului Sfânt. Și vedem același schemă. După un efort pentru împărăția lui Dumnezeu, după o bătălie spirituală, o manifestare a prezenței lui Dumnezeu. Pentru că el s-a dus în pustie, te las să te duci să citești în Luca 4, s-a dus în pustie, călăuzit de Duh, plin de Duh, s-a întors îmbrăcat cu puterea Duhului. Sunt două lucruri, nu este același lucru. La capătul efortului, la capătul perseverenței. De aceea trebuie să fii perseverent. De aceea cel rău, când noi începem ceva care știe că la capăt ne așteaptă o manifestare a prezenței lui Dumnezeu care n-am mai întâlnit, se opune. Și face totul să se termine, să nu ajungem acolo. Pentru că dacă ajungem, știe că automat trecem la un alt nivel. Și de multe ori nu știm pentru ce ne luptăm. De-aia abandonăm foarte repede. Pentru că nu știm ce pierdem când noi abandonăm mai devreme. Biblia spune așa, și asta o să citesc primul pasaj și apoi să ne ducem în Cartea Împăraților, să citim despre Ilie, să vedem ceva foarte uimitor. Aș fi vrut să-l fi văzut când eram la început de drum, m-ar fi ajutat în multe, da? Cum se zice, mai bine mai târziu decât niciodată, da? Dar primul text care vreau să citesc este acesta. Cartea Împăraților, 1 Împărați, 8, capitolul 8 și o să citesc versetul 26. Asta înaintăm. O Dumnezeu lui Israel, împlinească-se făgăduința pe care ai făcut-o robului tău David, tatăl meu. Dar ce? Va locui oare cu adevărat Dumnezeu pe pământ? Iată că cerurile și cerurile cerurilor nu pot să te cuprindă, cu atât mai puțin casa aceasta pe care ți-am zidit-o eu. Și apoi zice, totuși ochii tăi să fie pe casa aceasta și așa mai departe.
Deci Solomon, je deja zic Solomon zice un lucru aici, zice, eu am zidit casa aceasta și apoi zice, dar ce? Dumnezeu vei locui tu? Și zice, chiar cerurilor, zice așa, cerurile și cerurile cerurilor. Cerurile. Dar apoi ne spune că cerurile și ei au cerul. Cerurile cerurilor nu te pot cuprinde. După un anumit timp am înțeles când, de exemplu, se scria și Dumnezeu s-a coborât pe munte, că de fapt cuvântul s-a coborât se refera că Dumnezeu trebuia să se facă mai, între ghimele, mai mic, ca să poate, de exemplu, să se întâlnească cu Moise pe vârful muntelui. Pentru că dacă venea în toată slava lui, Moise era mort. Și nu numai Moise. Și atunci când Biblia zice s-a coborât, se referă nu doar că o prezență slavă, nu știu, s-a coborât dar se referă la faptul că chiar Dumnezeu trebuie să se facă mic. Nu poate veni cu toată intensitatea prezenței lui, cu toată intensitatea slavă lui. Și am înțeles asta. Dar a trecut un timp ca să înțeleg că și în cerul, ca Dumnezeu să stea în cerul, cerurilor nu-l pot cuprinde. Și atunci el, ca să intre în cerul cerurilor și în cerurilor, ca să intre acolo, și acolo trebuie să se facă mai mic. Să se facă mai mic între ghilimele. Înțelegi ce vreau să zic? Adică nici în cerul cerurilor nu există toată slava și toată puterea lui Dumnezeu. E prea mare. De aceea aici Salomon zice, nu te pot cuprinde. Deci Dumnezeu este și dincolo de cerurilor și de cerul cerurilor. E dincolo de asta. Când meditezi la asta, îți dai seama cât de mici suntem. Dar cu gura mare. Mici, dar cu gura mare. Cum zice Iacov, limba noastră spune lucru mare. Ne credem nu știu ce. Dar dacă atunci înțelegi de ce există diverse manifestări ale prezenței lui Dumnezeu. Dumnezeu, de exemplu, vorba cu Moise. Moise stătea de vorba cu el până la punct în care Moise fața lui strălucea. Și totuși, la un moment dat, Moise spune, Doamne, arată-mi slava ta. La ce servira Moise? Moise știa că, da, m-am întâlnit cu tine, dar știu că există o prezență mai puternică decât ce am întâlnit până acum. Și asta vreau să am acces la ea. Și Domnul zice, ceea ce cer tu nu se poate, pentru că ceea ce cer tu, un om n-are cum să vadă și să trăiască. Dar deocamdată nu trebuie să mor. Și atunci îți voi arăta ceva, dar nu chiar ce ai cerut tu. Ceva puțin mai mic. Adică maximumul care poți să salvezi și chiar ca să-ți arăt ce o să-ți arăt, va trebui că mâna mea să te ocrotească. Da? Moise știa că există prezență și prezență. Omul care se ducea pe vârful, stătea 40 de zile, nu mânca. Vedea tunete, vedea manifestarea lui Dumnezeu. Și totuși știa că există mai mult. Și a vrut mai mult. Și e trist când copiii lui Dumnezeu nu înțeleg asta și consideră că tot ce au trăit, asta există. Nu există altceva. Acum, deci când înțelegem că Dumnezeu e dincolo de cerul cerurilor, înțelegem chiar că pentru a intra în cerul cerurilor, El trebuie să lase puțin.
din puterea lui, din slava lui. Pentru că toată slava lui și puterea lui, nici cerul cerurilor nu are cum să cuprindă. Și atunci când trebuie să vină și pe pământ, mai mult trebuie să lasă din puterea și din slava lui. De aceea există mai multe niveluri de manifestare a puterii lui Dumnezeu. Pentru că în funcție de ce poate primi locul, persoană, el trebuie să facă un calcul cât de mult să lasă din slavă și din puterea lui pentru a putea a putea vorbi, pentru a putea fi în contact. Ok. Acum hai să ne ducem, de fapt suntem deja în Cartea Împărat și să mergem la capitolul, cred e capitolul 18 imediat, găsesc, în capitolul 19. Ok. Ilie fuge în pustie, am vorbit puțin despre asta, poți să citești tot capitolul, dar o să mă duc direct la versetele care mă interesează acum. Versetul 8, 1 Împărat 19, versetul 8. El s-a sculat și a mâncat și a băut și cu puterea pe care i-a dat-o mâncarea aceasta, a mers 40 de zile și 40 de nopți până la muntele lui Dumnezeu Oreb. Și acolo Ilie a intrat într-o peșteră și a rămas în ea peste noapte. Și cuvântul Domnului i-a vorbit astfel: ce faci tu aici, Ilie? Unde este Ilie? Într-o peșteră. Cine vine să vorbească cu el? Dumnezeu, prin cuvântul lui. Și cuvântul lui Dumnezeu a venit la el și a zis: ce faci tu aici, Ilie? Uite la răspunsul lui, zice așa. El a răspuns: am fost plin de râvnă pentru Domnul Dumnezeu știrilor, căci copiii lui Israel au părăsit legământul tău, au sfărâmat altarele tale și au ucis cu sabia pe prorocii tăi. Am rămas numai eu singur și caută să-mi ia viață. Domnul i-a zis: ieși și stai pe munte înaintea Domnului. Unde se află Ilie când primește cuvintele astea? În peșteră. Și uite, în peșteră se întâmplă lucrul următor. Dumnezeu îi pune o întrebare. Ilie răspunde. Și apoi Dumnezeu îi spune: du-te și stai. Îi zice așa: du-te și stai pe munte înaintea Domnului. Și eu pun întrebarea respectivă. Dar în prezența cui era Ilie? Prezența Domnului. Și totuși Domnul zice: du-te și stai în prezența Domnului. Când înțelegem că există prezență și prezență, diverse manifestări ale prezenței lui Dumnezeu, înțelegem că pur și simplu prezența, acum vorbesc în termeni, o să folosesc o ilustrație ca să mă fac de înțeles, da? Să nu zici că, cum să zic, e doar un exemplu, da? Terminologia, cuvintele care o să folosesc acum, e doar pentru exemplu. Hai să zicem că în peșteră era prezența numărul 1 a lui Dumnezeu. Prezența numărul 1 în peșteră îi spune lui Ilie: Ilie, du-te, stai pe munte în fața Domnului, dar în prezența numărul 2. Ți-am zis la început să închizi bine centura, altfel te pierd pe drum și nu vreau să te pierd pe drum. Repet din nou. Prezența numărul 1 din peșteră îi spune lui Ilie: du-te și stai afară
înaintea Domnului se referă la o prezență mai mare. Ți-am vorbit, de exemplu, de Moise, care vorbea cu Dumnezeu, stătea în prezența lui Dumnezeu, se cobora slavă într-o o formă de nor sau ceva asemănător și totuși el cere mai mult, pentru că a înțeles că, da, am fost în prezența ta, dar există mai mult. Că centura ta este bine, mă mai urmărești, sper să mă mai urmărești. Te rog. Deci, acum, Ilie iese afară. Și de ce numesc eu prezența lui Dumnezeu de afară prezența numărul 2? Pentru că e cu totul altceva. E la un alt nivel. De ce? Numărul 1. Înainte să vină acea prezență, există manifestări puternice. Când cuvântul lui Dumnezeu a venit să îi vorbească în peșteră, nu a fost nici cutremur, nici foc, nici furtună. Hai să citim. Domnul a zis, ieși stai pe munte înaintea Domnului și iată că Domnul a trecut pe lângă peșteră și înaintea Domnului a trecut un vânt tare și puternic, care despica munții și sfărâma stâncile. Domnul nu era în vântul acela și după vânt a venit un cutremur de pământ. Domnul nu era în cutremur de pământ. Și după cutremurul de pământ a venit un foc. Domnul nu era în focul acela și după foc a venit un sursur blând și subțire. Când l-a auzit, Ilie și-a acoperit fața. Când Dumnezeu a venit să vorbească cu el în peșteră, nu s-a întâmplat toate astea. Dar când acum Dumnezeu vine să-i vorbească, înaintea acestei prezențe, sunt anumite fenomene extraordinare. Pentru că este acum o altă prezență care vine. Același Dumnezeu, dar o altă prezență. Când înțelegi că Dumnezeu trebuie să se facă, între ghilimele, mai mic, să se coboare la un anumit nivel ca să poată intra în interacțiune, poți să înțelegi că există mai multe prezențe ale lui Dumnezeu. Însă, hai să vedem, când vine această prezență, îmi place tare mult acest pasaj, pentru că uite ce se întâmplă, zice așa. Și apoi un alt lucru, când a auzit sursurul blând, Biblia zice, Ilie și-a acoperit fața. În peșteră nu și-a acoperit fața. Aici era altceva. Și el a simțit că era altceva. De fapt, el era proroc, știa că era Domnul la un alt nivel. Și uite ce se întâmplă. Așa. Când la versetul 13, când l-a auzit, Ilie și-a acoperit fața cu mantaua. A ieșit și a stat la gura peșterii. Și un glas i-a vorbit zicând, ce faci tu aici, Ilie? Oh, merci, Seigneur. Ok. Parcă e un deja vu aici. Astăzi eu să ai un bonus, să zic deja. Nu pot să mă opresc acum. Parcă este un deja vu. Exact același întrebare care l-a pus când erau în peșteră, exact același întrebare îi pune acum. Ce faci tu aici, Ilie? Și știi ce face Ilie? Răspunde exact la fel ca în peșteră. Hai să citesc. El a răspuns, am fost plin de râvnă pentru Domnul Dumnezeu știrilor, căci copiii lui Israel au părăsit legământul tău, au sfărâmat altarele tale și au ucis cu sabie prorocii tăi. Am rămas numai eu singur și caută să-mi iau viața. Du-te și citește versetul 10. E exact același răspuns. Punct, virgula, exact același răspuns. Oh, Seigneur. Numai că de data aceasta, prezența numărul 2, adică prezența mai puternică decât prima care a întâlnit. De data aceasta, acea prezență, când el dă același răspuns,
acea prezență îi da rezolvare la dilema lui sau la problema lui. Pentru că câteva versete înainte știm că el este în pustie și zice, Doamne, ia-mi viață. Și a doua prezență vine cu răspunsul și spune așa. Domnul i-a zis, du-te, întoarce-te pe drumul tău prin pustie până la Damasc și vei ajunge să ungi pe Azael ca împăratul Siriei și să ungi pe Ieu fiul lui Nimși ca împăratul lui Israel și să ungi pe Elisei fiul lui Șafat din Abel Meola ca proroc în locul tău. Și aici Dumnezeu îi da rezolvat. Vei avea un înlocuitor. Continuă drumul tău, fa asta. Vei avea un înlocuitor. Și mai târziu vedem că Dumnezeu îl ia. Nu că ia viața, dar îl ia cu totul în cer. Și atunci te întreb, ok, de ce în peștera? Dumnezeu nu îi spune asta în peșteră. Fii foarte atent aici, pentru că vreau să-ți arăt de ce nu ai răspunsuri la anumite lucruri. Nu zic că toate lucruri, asta este cazul, dar îți garantez, există lucruri în viața ta care nu ai încă răspunsul prin simplu fapt că prezența din peșteră nu are cum să-ți dea răspunsul. Trebuie să te duci la o prezență mai mare. În peștera, tot ce prezența din peșteră i-a zis, ok, du-te, stai înaintea Domnului. Du-te la o prezență mai mare. Pentru că când Dumnezeu se face, când se coboară, când lasă din puterea Lui, când lasă din slava Lui, e normal și e logic, nu știu cum să zic asta. Uite, în lumea fizică, e simplu, uite, în lumea fizică, forța care îți trebuie, să zic, să mut un bidon de apă, da? Nu e același forță care îți trebuie ca să împingi, de exemplu, o mașină. Nu? E logic. Deci, în funcție de sarcina care trebuie făcută, există o anumită necesitate de putere care se cere. Asta e lumea fizică care o cunoaștem, creat de Dumnezeu. Da? Și atunci putem înțelege de ce sunt momente unde noi trebuie să avem nevoie de să intrăm într-o prezență mai mare. Pentru că prezența care experimentăm uneori, cea din peșteră, e doar cea care ne poate împinge la o prezență mai mare, dar nu este cea care are exact răspunsul pentru problema noastră. De ce crezi că, de exemplu, în Faptele Apostolilor, când se ruga, de exemplu, Biblia zice, și locul s-a cutremurat? De ce crezi că se întâmplă? Sau când Sila și Pavel sunt în temniță, înainte să se deschidă porțile închisori, înainte să cadă lanțurile, există un cutremurament. Acel cutremur e doar manifestare tangibile a sosirii unei alte prezențe a lui Dumnezeu, care este necesară pentru ce trebuie făcut. De aceea se cutremură mai întâi închisoare și apoi se face lucrare, pentru că a venit acea prezență care să facă lucrarea respectiv. Sau vine, se cutremură locul unde se ruga, sunt plini de duc și se duc și vestesc cu îndrăzneală. Deci a venit acea prezență care să le comunice ceea ce au nevoie. Am zis la început să-ți pui centură. Știu că ceea ce spun poate să apare ciudat pentru unii. Dar îți garantez, există prezența și prezența lui Dumnezeu.
Nu mai vreau să fiu lung, dar vreau doar să zic, am văzut cum m-am rugat și n-am avut rezultate. Și a trebuit doar să intru într-o altă prezență a lui Dumnezeu să am rezultate fără să mă rog. O să mă opresc aici. Dar, uneori, Dumnezeu zice mai sus. Da, vreau să-ți dau, am răspunsul, dar mai sus. Unde ești, n-ai cum să apre. Mai sus. Domnul Iisus i s-a arătat lui Ioan. I-a vorbit, dar la un moment dat, o ușă se deschide în cer și aude o voce care zice, urcă-te aici. Pentru că ceea ce urmează, nu avem cum să-ți arăt, nu am cum să-ți arăt acolo unde ești, nu. Trebuie să te urci aici ca să-ți arată anumite lucruri. E exact același principiu. Atunci te încurajez să fii ca Moise, să fii ca Elie, să fii ca ucenici care caută tot mai mult să-L cunoască pe Domnul Iisus Hristos și puterea învierii Lui. Omul care zice asta, de exemplu, Pavel, a trăit lucruri extraordinare și totul zice, vreau să cunosc pe Hristos și puterea învierii Lui. Știi de ce putea să spun asta? Pentru că înțelegea că există mai mult. Dumnezeu să te binecuvânteze.